Avem 45, 50, 60 de milioane de doze pe stoc. Duceți-vă, tati, Mândruță, Câțu, Iohannis și care mai sunteți, faceți-vi-le pe toate. 10, 100, 1000 pe zi. Băgați-le în voi. Faceți-vi-le voi pe toate. Pentru că nu este așa, este sigur și eficient, cum ne-ați spus nouă. Cum voi ai Ciolacu și Iohannis și Câțu să treceți legea certificatului verde, să-i obligați pe părinți să vaccineze copiii de la 6 ani în sus, altfel îi decădeați din drepturile părintești, că nu-i mai primeau pe copii la școală, părinții n-aveau bani să-i testeze și îi decădeați din drepturi. Ați vrut să dați legea asta. Ați vrut să o dați. Amintiți-vă că am declarațiile voastre. Duceți-vă. Și dacă nu începea Putin cu povestea din Ucraina, că atunci s-a oprit de fapt pandemia, hai să repetăm asta până o să urle ăștia șoșocarii, conspiraționiștii, să ia naibii, să urle cât vor. Ăsta e adevărul. Asta e realitatea. Este bazată pe probe irefragabile și apodictice. Leon, ați voit. Asta poate, nu poți să combați asta. Nu există argumente să combați asta. Pandemia nu a oprit-o. Nici acea izolare de 2 luni din starea de urgență forțată, când aveam nevoie de țidulă să ieșim din casă, nu a oprit-o nici masca, nu a folosit la nimic masca. Nelu Tătaru v-am dat declarația, a spus masca purtată de omul sănătos face mai mult rău decât bine. Medicul, părerea specialistului. După aia v-au pus pe toți să o purtați că vă dădeau amendă de 20.000 de lei. A rezolvat la ceva? A oprit transmiterea virusului? A scăzut riscul de infecție? Nu. Pandemia n-a oprit-o. Nici faptul că au distrus afaceri, că închideau magazine și restaurante la ora 6, s-a oprit pandemia? Nu. Pandemia n-a oprit-o nici vaccinarea și nu doar în România. În statele unde a fost record de vaccinați, unde făcuseră vaccinarea obligatorie, în Canada, ce nenorociri erau, concediau oamenii, le suspendau contractele de muncă, le blocau conturile că nu se vaccinau și că protestau, au avut record de vaccinați, s-a oprit pandemia? Nu! A fost record de infectați. Pandemia a oprit-o Putin. Case closed. A început războiul din Ucraina, ei voiau să dea înainte legea certificatului verde, mi se rupe, n-am niciun, mă doare în cot. De orice etichete vrea să pun oricine. Asta e o afirmație bazată pe un raționament apodictic. Pandemia a oprit-o Putin. Nu Pfizer, nu Moderna, nu AstraZeneca, nu vaccinul, nu masca, nu carantinarea asimptomaticilor, nu izolarea de 2 săptămâni, nu Arafat, nu eroi inhalate. Pandemia a oprit-o Putin. Punct. Știți de ce? Pentru că atunci când a început războiul din Ucraina, s-a oprit teroarea mediatică. Bombă, 600 de cazuri noi, 100 de oameni la ATI, aoleo, nenorocire, stăm în case, opriți pandemia, doar vaccinul, ne murim pe capete, adunăm cadavre cu buldozerele, tot ce urlau nemernicii ăștia, ticăloșii ăștia. Mesajele lor falacioase, discursurile lor lugubre, care au abrutizat și mancurtizat populația aceasta. N-a oprit pandemia. A oprit-o Putin când a invadat Ucraina, pentru că s-a oprit teroarea mediatică, pe care cine a promovat-o? Punctele G ale propagandei securiste. Gigi, Digi, G4, care ne etichetau pe noi și ne făceau șoșocarii conspiraționiști care nu înțeleg că doar masca va opri pandemia și vaccinarea. Și legea certificatului verde. Râdeau de cei care protestau. Îi făceau în toate felurile. Terorizau oamenii prin spitale cu microfonul. Vă pare rău că nu v-ați vaccinat? Mai știți cum făceau? Vă pare rău că nu v-ați vaccinat? Hai, sictir, ipocriților!